În urma accidentului de ieri seara, din jurul orei 19, au fost aduse la spital, au fost aduși doi pacienți și șoferul mașinii. Șoferul mașinii nu prezenta absolut nimic, dumnealui s-a recoltat doar alcoolemia, iar victimele au fost investigate, radiografii, CT. Una din victime avea o fractură de col chirurgic al humerus și a fost internată pe secția de ortopedie, iar cealaltă victimă a rămas în supraveghere cu foaia ATCPU pe secția de chirurgie, neavând nicio problemă, nicio fractură sau nici altă cauză, dar pentru a fi în supraveghere, doar atât.